bucurie și căldură de aceste sfinte sărbători. Olga, Olga, n-am
Fiecare
La la la
pentru cele eforturi pe care le-am întâlnit aici, pentru că dumneavoastră în aceste zile și vă rugăm mult să dacă e posibil, să zicem un mare mulțumită foarte mulțumită și Andrei, pentru că și vorbim cunoștință cu Părintele și Preotrasa. Ca să fie ca și amintire de la acest Crăciun, din acest an, de la acest Crăciun,